am să vă spun ceva interesant legat de ATV. E vorba de chestia asta de aici. Și de încă alte câteva lucruri. Dar până să ajung să vă spun ce este asta, hai să începem cu începutul. Salutare tuturor, la mulți ani și bine v-am regăsit. A trecut ceva timp de când nu am mai filmat din locația aceasta, dar cu ocazia aceasta vreau să vă arăt un mic update legat de ATV. Garajul este un pic cam neîngrijit. O să vedeți că nu este foarte ordonat în momentul acesta, dar vreau să vă dau un update despre starea ATV-ului. Așa că, fiind nepornit de foarte multă vreme, a stat în același loc, în garaj, a stat în interior, a stat ferit de intemperii, de temperatură, de frig, de toate astea, a stat în interior. Bine, de frig n-a stat ferit, dar înțelegeți voi ideea. N-a plouat pe el, n-a bătut soarele pe el și a stat într-un loc în siguranță. Odată ce am pus la păstrare, să zic așa, pe o perioadă mai mare de timp, am făcut câteva lucruri înainte să fac lucrul acesta. Printre care am suspendat ATV-ul pe un cric destinat pentru lucrul acesta, în așa fel încât roțile să stea cât de cât ridicate de la sol puțin. Bine, acum este un mic contact la sol cu ele, dar nu s-au lăsat anvelope, deși ele sunt cam desumflate, nu prea mai au cine știe ce aer în ele. Sunt destul de desumflate, dacă se poate vedea. Un pic mai greu că să mă las eu pe ele ca să arăt lucrul acesta. Asta este unul din lucrurile care le-am făcut. Scopul este ca anvelopele să stea ridicate, să nu facă cuta aceea jos la sol, unde este contactul, ci să rămână o parte plată, care, dacă încep să merg cu el, devine un pic neplăcut, că se simte până își revine anvelopa. Al doilea lucru, unde ajută cricul acesta, elevatorul acesta micuț, este ca arcurile să nu stea presate, să stea un pic decomprimate, să spun în modul acesta. Încă un lucru important, dacă ATV-ul a stat timp de 2 ani, 3 ani, a stat o perioadă destul de mare în garaj, nefolosit, am făcut un lucru care consider că e cel mai important din punctul acesta de vedere, am pus un încărcător de baterie. Este cumpărat din Lidl, ați ghicit, Ultimate Speed, 12,9V, este voltajul bateriei în prezent. Bateria mea arată pe acest marcaj că este 100%, deci este încărcată. Alt lucru important, acesta este, bineînțeles, conectat la priză în continuu și sub șa, pe lângă faptul că am pus acest încărcător la baterie, în cazul meu, accesul la baterie este un pic mai dificil, pentru că am două șuruburi cu cap Torx în zona aceasta, iar bateria se află sub acest capac. Dar eu dacă vreau ca să pun încărcătorul și să îl dau jos rapid, nu vreau să mă chinui să desfac de fiecare dată șuruburile, așa că am pus un conector rapid de tip XT60. Este acest conector mic din zona de aici și de decuplat, pur și simplu l-am scos, l-am lăsat în pace, am pus șaua și am plecat mai departe. Deci este atât de simplu să am grijă de baterie. Mai departe se cuplează foarte ușor, l-am pus la locul său și gata. Este în poziție. Deci este atât de simplu de cuplat și de decuplat. Bineînțeles, dacă l-am decuplat, el a decuplat și încărcarea, dar o pornesc foarte ușor din zona de aici. Încarcă rapid. Este un încărcător de tip Smart, pentru că are un mod de încărcare destul de inteligent. În ideea în care, dacă bateria este descărcată, o încarcă cu puterea pe care o poate oferi el, iar odată ce bateria a ajuns la nivelul de încărcare optim, nu mai încarcă cu puterea maximă pe care o poate oferi, ci îi oferă un curent foarte, foarte mic, doar cât să mențină bateria încărcată. Și asta este un lucru foarte important pentru că ajută ca bateria să nu se degradeze atunci când stă foarte mult timp neutilizată. Practic, partea importantă din tot acest clip este să ai grijă de baterie, să ai grijă ca anvelopele să nu-ți facă acea cută sub ele, unde este zona de contact cu solul. Bineînțeles, nu este ieftin să ai un cric de genul acesta pe care să ridici ATV-ul, dar și dacă reușești să pui pe niște butuci, să fie un pic elevat, te va ajuta lucrul acesta. Și dacă este posibil, să ai un acoperiș să fie undeva ferit de ploaie, soare, zăpadă și așa mai departe. Asta a fost tot deocamdată legat de modul în care întrețin ATV-ul pe o perioadă foarte mare când nu-l folosesc. Mulțumesc că m-ai urmărit, nu uitați să te abonezi și ne vedem în curând.
Data următoare sper să reușesc să-i dau și o cheie când o să postez următorul clip video. Până atunci, încă o dată la mulți ani și ne vedem curând. Pa, pa!